Ebehol! Fetele, am fost la TV. E dreapta. Haideți să vedem ce am luat. Berry mix, apple, strawberry, raspberry, banana, and flaxseed. Piure. Și asta cu mere, kiwi, spanac și banane. Am luat floricele pentru toaletă. Cred că sunt floricele, da. Hai. Asta. Vitamine cu omega 3. Ce am mai luat? Deodorant pentru bărbați. Doamne, vreau să fac rost. E wow. Mini SPF pentru copii, dar îl folosesc eu. O cremă cu urei și pantenol, fără parfum, fără parabeni. Da? Avem absorbante din bambus, un bio baton de cocos. Iar sunt curioasă să încerc practic. Ăsta practic a fost cu 99% reducere, nu știu, cred că la prima comandă, dacă îți activezi aplicația, ceva de genul. Deci asta a fost gratis. Asta pentru că sunt mega extra curioasă să-l încerc. Clar nu sunt ale noastre. The Pink Stuff, The Miracle Bathroom Foam Cleaner. Sunt super curioasă să încerc și să vedem. Spumă de curățare pentru baie, pentru suprafețe dure, bla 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 bla, bla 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 bla. Mai avem și un șampon din acesta spray. Avem două măști. Mai avem niște sare pentru mașina de spălat vase. Este bomboane cu mentă și cu eucalipt și mentă. Și avem și această chestie. Am avut mai de mult burețelul acesta, l-am primit cadou. Sunt foarte moi, nu mi-au plăcut foarte mult, dar ce l-am ca pisică. Așa că astăzi le-am găsit și am achiziționat și pensula Mini Travel Duo, 2 Essentials Tools for Blending and Blurring. Vreau să încerc, abia aștept să încerc. Burețelul știu, e superb, dar pensulica nu, așa că abia aștept să încerc și pensulica. Deci acesta a fost haulul meu de la ADV.